În perioada sărbătorilor pascale, studenții de la medicină vin în ajutor familiilor nevoiașe. Astăzi aceștia au donat circa 18.000 de lei unei femei din capitală care suferă de cancer la sân. Claudia are 49 de ani și este mama solitară a 3 copii. Femeia se luptă singură cu boala de mai bine de 3 ani. Speriat pentru că nu m-am așteptat la așa boală și nici nu doream, cum nu dorește nimeni. După aceea am mers, am făcut chimioterapie. După asta iar merg acum, am simțit că aici au o suneță. Nu faceți grăzul, să fie bine. Deci colaboratorii universității au contribuit cu ce au avut, careva cu bani, careva cu produse alimentare, hăinuțe, cărți, rechizite de birou sau rechizite pentru școală. Studenții au aflat de cazul Claudiei întâmplător, iar în urma concursului de frumusețe organizat acum 2 săptămâni în instituție, dar și cu ajutorul a 10 de voluntari de pe rețelele de socializare, aceștia au adunat sumă de bani pentru a-i veni în ajutor în preajma Sfintelor Sărbători. Haideți să-l facem concursul de frumusețe cu genericul actului de caritate. Plus la aceasta deja s-a lucrat pe rețele de socializare, doamnele au lucrat cu boxa de binefacere în care fiecare deja au contribuit cât au putut și cât au lăsat inima. Conștienți de boala necruțătoare de care suferă mama lor, cei 3 copii ai Claudiei încearcă să-i vină mereu în ajutor mamei, iar treburile casnice și le-au luat pe seama lor. Ordine prin casă, spălăm viselă, strângem paturi, mai mult. Familia Modeste locuiește într-o cameră de cămin cu suprafața de doar 12 metri pătrați și pentru că boala nu îi permite să muncească, unicul venit al familiei este pensia de gradul 1 de invaliditate în sumă de 600 de lei. După asta am ieșit în decret, din decret au mers copii, adică când am vrut iară să terminat cu fetița de am centru iară la lucru, am dat de chestia asta. Am o soră în Bindier, este și tot vroia să vină încoace, a spus că să mă ajute și ea. Lunar femeia trece 10 de analize, iar studenții de la medicină i-au promis că îi vor monitoriza recuperarea. Aceștia planifică să mai vină cu o donație la 1 septembrie, când mezina familiei va merge la școală. Tot atunci studenții îi vor procura și un calculator.